Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Cristina Munteanu, bun găsit la Observator Antena 1 Pitești. Avem șef nou la Poliția Județeană Argeș, de la Teleorman. Comisarul șef Tudorel Pieleanu a venit la Pitești de două zile și rămâne cel puțin 6 luni cât are mandat. Declară că își dorește ca în Argeș relația polițistului cu cetățeanul de rând să se îmbunătățească și în același timp statutul polițistului să primească respectul meritat. Noul comisar șef, Tudorel Pieleanu, are o carieră de peste 25 de ani în poliție. Din 2007 până în 2017 a fost șeful serviciului de poliție Alexandria, iar în 2017 împuternicit adjunct al șefului inspectoratului județean Teleorman pe linie de investigație criminală. Între 2011 și 2013, Tudorel Pieleanu a fost retrogradat în urma unui control de fond, dar în urma proceselor câștigate cu Inspectoratul General al Poliției Române și Ministerul de Resort, a fost repus în funcția de șef al Serviciului de Poliție Alexandria. În Argeș a venit pentru că a acceptat o provocare. În privința relației cu ministrul de interne, Carmen Dan, despre care presa scrie, noul șef al Poliției argeșene a declarat: o cunosc pe doamna Carmen Dan dinainte ca dumneavoastră să fie funcționar public, înalt funcționar public, să spunem. A fost subprefect, prefect, dar o cunosc pe dumneavoastră dinainte de această perioadă. O relație corectă cu dumneavoastră, ne cunoaștem familiile, nu cred că parcursul carierei mele a fost influențat sau poate fi influențat, zic eu, de relația așa, de persoane care se cunosc cu doamna ministru. A fost asociat în 2011 cu actualul ministru de interne într-o firmă ce avea ca obiect de activitate arhivarea de informație, firmă care însă nu a funcționat. Suportul și solicitarea mea și la momentul respectiv a fost că ar fi bine să mă asociez cu cineva, chiar cu dumneai, că discutam la acel moment cu familia, chiar cu soțul dumneai, și ideea a pornit tocmai de la acele discuții care într-o relație de prieteni între familii se mai întâmplă câteodată. Și era o idee pe care eu am însușit-o, așa să spunem. Am propus o înființare a acelei firme. Nu era nicio incompatibilitate la acel moment, deci nu s-a pus problema unei... Dar acea firmă, încă o dată vă spun, nu a funcționat. În Argeș își dorește să îmbunătățească cultura organizațională în primul rând. Eu am venit cu convingerea că împreună cu colectivul de aici și din ce am văzut până acum, nu vreau să flatez pe nimeni, dar oamenii sunt buni, vom putea reclădi această cultură organizațională. Deci nu instituția e la pământ, să nu înțelegeți. E vorba de atitudinea pe care trebuie să aibă polițistul și oamenii legii în relația cu cetățenii, în relația cu societatea. Tudorel Pieleanu are împuternicire să conducă Inspectoratul Județean de Poliție Argeș timp de 6 luni și prin prelungire 1 an. În această perioadă va putea participa la concurs pentru postul pe care în acest moment îl ocupă. Moarte subită și inexplicabilă a unui tânăr de 17 ani din județul Argeș. Câțiva prieteni l-au văzut căzând pur și simplu din picioare. Nimeni nu știe ce a provocat moartea. Poliția a deschis o anchetă pentru moarte suspectă. Tânărul este din comuna argeșană Stolnici, are 2 frați mai mici și provine dintr-o familie cu o situație materială precară. I s-a făcut rău și a căzut în fața unui prieten la care era în vizită. Echipajul SMURD, chemat de urgență, a plecat cu el către spital. Pe drum l-a predat unei ambulanțe de la serviciul județean, care l-a dus la urgențe pediatrie. În timpul transportului a fost permanent resuscitat. Manevrele de salvare au continuat și la spital, însă fără rezultat. Copilul ne-a fost adus în stop cardiorespirator cu manevre de resuscitare în curs, manevre pe care le-am continuat și noi, l-am intubat, am făcut protocolul de resuscitare. Din păcate, nu au reușit manevrele de resuscitare. În acest caz, poliția a deschis o anchetă pentru moarte suspectă. Spitalul de pediatrie Pitești a sesizat Inspectoratul de Poliție Județean Argeș despre faptul că la această unitate spitalicească a fost adus un minor în stop cardiorespirator care ulterior a decedat. Polițiștii desfășoară în acest moment cercetări pentru a stabili cu exactitate toate împrejurările în care a survenit decesul minorului. Nu este clară cauza morții adolescentului de 17 ani. Trupul i-a fost depus la morgă pentru necropsie.
Câțiva turiști aflați la grătar în zona Vidroaru au tras o sperietură zdravănă după ce s-au trezit față în față cu o ursoaică însoțită de doi pui. Din fericire, un șofer aflat la volanul unui autocar, ce a văzut scena și a intervenit la timp, a pus animalele pe fugă, ceea ce a făcut ca turiștii să scape teferi. Ursoaica însoțită de doi pui a apărut în fața turiștilor care se relaxau la un grătar în mijlocul naturii. S-a întâmplat la câțiva kilometri de barajul Vidraru, pe Transfăgărășan spre Bâlea. S-a apropiat, hai să mergem, repede. Oamenii s-au speriat îngrozitor și au intrat în panică. Norocul lor a fost că șoferul unui autocar ce trecea prin zonă a oprit. Ursoaica fiind pusă pe fugă de zgomotele făcute de pasagerii autocarului. Nu este prima dată când se întâmplă astfel de incidente în nordul județului Argeș, aproape de lacul Vidraru. Autoritățile sunt în alertă maximă și au făcut în repetate rânduri apeluri de avertizare către populație, dar și demersuri către ministerele de resort pentru relocarea animalelor care suferă din pricina lipsei de hrană ca urmare a distrugerii habitatelor. Recomandăm persoanelor care tranzitează zona să nu se apropie de animalele sălbatice și totodată să nu le ofere hrană. De asemenea, este important să nu intre în panică și să apeleze numărul unic de urgență 112 pentru solicitarea colegilor noștri. Astăzi, bisericile creștin-ortodoxe au fost pline de credincioși. Au venit să îl cinstească pe sfântul proroc Ilie Tesviteanul, aducătorul de ploi. Din vechime se spune că prin rugăciunile sale a salvat de la moarte poporul din Israel, aducând ploaia după 3 ani și jumătate de secetă. Peste 127.000 de români au ca protector pe marele proroc Ilie și își sărbătoresc astăzi onomastica. Potrivit tradiției, în dimineața zilei de Sfântul Ilie se culeg plante de leac, în special busuioc. Tot de Sfântul Ilie românii își amintesc de sufletele celor decedați, bisericile fiind pline în această zi cu bucate pentru pomenirea morților, moșii de Sfântul Ilie. Bolile gonește și pe cele proști. Oamenii mai spun că după această sărbătoare vor începe ploi mari de vară, de aceea la sate apicultorii recoltează mierea de albine, activitate numită și retezatul stupilor. Ziua Sfântului Ilie marchează totodată și miezul verii pastorale, moment în care ciobanii coboară la sate pentru prima dată după urcarea oilor la munte. Prorocul Ilie Tesviteanul este și ziua aviației române, acest sfânt fiind considerat începând din anul 1913 ocrotitorul și patronul aviatorilor. În întreaga țară, 111.685 de bărbați și 15.685 de femei își sărbătoresc astăzi ziua numelui, prilej cu care le adresăm tuturor un sincer la mulți ani. Aur la europenele universitare, echipa de basket feminin 3-3 a Universității din Pitești a câștigat marea finală. Echipele de basket ale universității din oraș s-au descurcat de minune. La basket 3-3, UPIT este așadar noua campioană europeană universitară. Elevele antrenorilor Leonard Fleancu și Florin Cojanu au trecut la pas de toți adversarii. Și la basket 3-3 masculin a fost o clasare onorantă pentru piteșteni. Locul 5. Doamnelor, domnilor, acestea au fost știrile de la Pitești. Sunt Cristina Munteanu, vă mulțumesc pentru atenție. Ne reîntâlnim în weekend la 7 zile în Argeș. Rămâneți cu Antena 1. La revedere!